N-auzi? Am închis ușa la tindă cu zăvorul. Să vă dea Dumnezeu sănătate. Oamenilor buni. Și la ea răi, stați de liniștiți, că are diavolul grijă de voi. Am ajuns unde mă simt eu cel mai bine. Ziua dorm aici, noaptea dorm aici. Am două dormitoare, practic. Și mai am încă 5 case pe aici puse în pădure. Voi să fiți sănătoși, că eu mă descurc. Da, Buleandru Sabia.